pasul 9 este ca noi să sunăm pacientul în momentul în care se află pe pagina de cazuistică. Da? Deci, recomandarea mea este să fie sunați în maxim 5 minute din momentul în care și-a lăsat datele de contact. Da? De ce? Pentru că atunci este momentul în care el este interesat, atunci am captat atenția, a vrut să vadă despre ce este vorba și acum pur și simplu dă scroll pe pagină, citește recenziile, studiază și atunci vrem să-l sunăm. Nu vrem să-l sunăm când e la coadă la pâine, nu vrem să-l sunăm când este într-o ședință, nu vrem să-l sunăm când este în alt apel cu altcineva, nu vrem să-l sunăm când se joacă cu copiii, nu vrem să-l sunăm când se uită la un film, vrem să-l sunăm în momentul în care se află pe acea pagină cazuistică cu 120 de poze. Da? Și cum facem? Noi avem o platformă care le dăm acces clienților noștri și practic acolo setăm campaniile și în momentul în care cineva completează un formular, pacientul primește SMS în care îi se spune ok, vei fi contactat de recepție imediat, recepția va fi primi un SMS și fie pacientul sună recepția, fie recepția sună pacientul în acele 5 minute. Vrem să facem totul, promptitudinea este practic pasul 9. Vrem ca pacientul să fie sunat imediat în momentul în care este pe pagină, în momentul în care este interesat, în momentul în care are deschiderea spre a-și rezolva problema, respectiv a-și trata dinții. Da? Bun, acesta este pasul 9.